Prima dată când parcă filmăm într-o mlaștină, a plouat absolut toată ziua. Incredibil, uitați-vă ce mișto se vede. Dar avem și mașina perfectă. Adică Mihai e fascinat de mlaștina asta, dar asta e de filmat. Asfaltul încins, soare toată ziua, a plouat un pic și cred că încă mai dă. Dragă Ionel Țugui, ai câștigat camera de bord de la Mio, dar nu pe asta, da? Asta este încă una pe care o dăm. Ți-am trimis mesaj, Ionel Țugui răspunde, trimite-mi înapoi mesaj să-ți iei camera, mai dăm încă una la 57.000 de abonați. Ca să intri în concurs trebuie să fii abonat la Mașini cu Luci Popa și ce să ne spună în comentarii? Ce să ne spună în comentarii de data asta? Spuneți în comentarii clipul vostru preferat cu mine, de pe orice canal. Chiar sunt curios care este acela. Ce râzi mai acolo? Așa, dacă nu v-ați prins, domnul Automaster Chef Mihai Popescu este la cameră. Știi ce? Nici n-am timp de cola în episodul ăsta, că s-ar putea să prindem ploaia. Stai că a vrut să se închidă. Vezi de ce nu sunt bune sistemele ăștia la niciun producător? Păi, de ce? Că închis, sunt eu. deschis, închis, deschis. Știi ce? Hai să începem cu portbagajul. Ia! 509 litri. Wow, ce e aici? Da. Uite bateria. Deasupra punții spate, sub portbagaj, asta e bateria sistemului hibrid, mild hybrid, despre care o să vorbim imediat, pentru că e destul de interesantă. E mai degrabă strong hybrid de Suzuki decât mild hybrid, pentru că nu este pe 48 de volți. Suzuki nu este Subaru. Păi nu este Subaru, dar sistemul seamănă. La kitul de pană. Ia uite câte compartimente drăguțe pe aici. La fel și cum se spune despre asiatici. Ce? Coreenii și cu chinezii. Seamănă. Dacă îi spui unuia din oricăruia dintre ei, seamănă, se supără. Se supără, da. Așa. Cârlige, priză de 12 volți, da? Unde am? Acolo am ghiozdanul. De aici se rabatează bancheta. Dar știi de ce nu s-a rabatat? Că eu am scaunul lăsat pe spate. Da, uite cu câtă forță se rabatează. Altă chestie pe care Outback nu l-a avut, uite, maxim 3 kg aici cârlige, nu neapărat pentru plastic, dar și pentru haine. Și fii atent aici, tararara, alt cârlig pentru haine. Te duci la pescuit, te duci unde ai treabă, îți atârni la uscat. Sau poți să pui și un cort la Forester. Da? Asta este diferența între Outback și Forester. Outback e break, ăsta este mai mult SUV. Tot de clasă medie, a crescut, nu mai e compact, e deja o clasă medie, edita mai mașinuța și cam asta este portbagajul. Hai să continuăm cu fața, continuăm cu lateralul ca să rabatăm scaunul. Da. Evident că avem keyless. O să văd dacă merge chestia aia cu portbagajul. Chiar eram curios. La Outback am uitat. Puneai cheia lângă siglă și se deschidea. Da. Hai să vedem. Scaun electric, încălzit, cu memorie. Dar atenție, unde ați mai văzut voi scaun cu memorie fără piele? Păi nu vezi, mă, că e semi-piele, ce? E semi-piele, dar nu e full piele, știi? Asta odată. Scaunele mie mi s-au părut un picuț mai confortabile decât la Outback, preferință proprie. Mașina făcută tot de către Fuji Heavy Industries. Da, in Japan. Da, de la mama ei. Uite, are JF1SK, parcă avea JFK la... Bare longitudinale, se pune ploaia. Hai. Uși care îmbracă caroseria, ce trebuie? Da, păi există și o variantă Wilderness în America cu și mai mult plastic, știi? Jantele, fii atent aici, pe cât de mare e mașina. Ce învelope avem? Bridgestone? Bridgestone, da. AT-uri cumva, nu? Nu. Sunt Bridgestone de ale lor, dar sunt Bridgestone de SUV, știi? Din asta, Dueler din asta. Am mai văzut tot pe niște mașini japoneze, am văzut Bridgestone Dueler din astea. Făcute în Japonia 22-22. Aici doar 11 mai vezi aici cu aceleași cifre sau 33 care nu există. Deci e singura anvelopă 11 și 22 cu 22 care au același cifră. Da, suspensie independentă pe puntea spate. Uite, carenaj acoperit. Același sistem de tracțiune integrală de la Outback, da? Cu ambreiaj multidisc aici și două diferențiale deschise. Așa. Jantele sunt pe 17, asta vreau să spun. Că nu e versiunea cea mai bine echipată, care are jante pe 18. Asta are jante pe 17, gardă la sol de 22 de centimetri. Deci n-ai probleme cu ea. Unghiuri de atac, degajare și rampă 21, 25, 21. Bunicele, dar nu extraordinare. Însă, pe dâmburi, pe gropi, pe șine, nu simți nimic. Subaru a păstrat linia modelul ăsta care l-a consacrat pe atâtea generații. Puteau să-i facă oricând altfel de bară ca să aibă un unghi de atac mult mai bun, dar își pierdeau originalitatea. Din 97.
Primul Subaru Forester din 97. Iar asta este o mașină japoneză adevărată, de adevărată, de care inclusiv mie îmi place. Fii atent. Toate SUV-urile, SUV-ulețele și așa mai departe, nu mai sunt înalte, sau dacă sunt înalte, sunt făcute din... Asta e un fel de aluzie că vrei să spui că Artificiu. ai luat pastile pentru crescut. Nu, mă, nu. Fii atent. Eu când vreau să merg... Uite, ți-au rămas pantalonii mici. Deci ai mai crescut. Nu, ăștia sunt prea mari. Ăștia nu sunt pantaloni scurți, 3 sferturi, dar sunt prea lungi. Ai credeam că sunt pantaloni lungi care ți-au rămas Care scurți. rămas scurți. Fii atent aici. Când vreau să merg cu geamul deschis, îmi place să țin mâna așa și să mă să mă țin cu mâna de... Uite cât suprafața vitrată, e prea lungă. Da, SUV adevărat. Oglinzile Puse unde trebuie, pe uși. puse unde cu geam trebuie, custode. da. Puteau fi un pic mai mare, geam custode, exact, și uite, e-boxer aici. Și asta este... Hai, începem cu farurile sau cu botul? Hai că botul, că nu am făcut botul. Boturi și foarte interesant puse camerele din oglinzi. Păi Pentru că nu, la nu o mașină- camerele, camera. Are doar pe dreapta. Poftim? Are cameră spate și dreapta. Nu are cameră față, nu are cameră Dacă pe stângă. stânga a scos capul pe geam. Scos capul pe Nu, geam. la o mașină care are ceva pretenții de mers într-un off-road ușor spre mediu, ai Da. nevoie de așa ceva, să știi. Da. Sunt foarte utile pentru situații înguste să ai camere în oglinzi și în față. Acum au primit anul trecut, în 2022, mașina a primit un facelift și acum îl recunoști după această tăietură. Farurile sunt cu LED, le aprindem imediat. Grila a fost un pic redesenată, dar ăsta este modelul nou. Și nu știu, chiar sunt curios, în talon, ce culoare e. Habar n-am ce culoare. Nu știu dacă e bej, gri, Maro, maro. Maro, mă. Bravo, mă. Te pricep la pasatul culori? meu știi ce culoare este? În certificatul emis de statul român? Roșu. Violet. Violet. Și eu am filmat altul, aceeași culoare, care este roșu. Păi Toyota mea Era roșu. era roșu în talon, da. Știu, e o problemă a statului român cu coloristica. Hai, faruri, lumini. Hai să facem farurile și luminile. Dar da, poziția e foarte interesantă. Are și o protecție camera ca să nu se murdărească, să nu se spargă, cine știe. Da. Fază scurtă, fază lungă, semnalizare, proiector de În ceață sfârșit, o spate. mașină care are LED-uri peste tot. Da? Deci și, la nu și există- la ceață? Nimic fără LED, inclusiv Nimic în fără LED, oglinzi, bun. inclusiv semnalizare, inclusiv proiectoare. Mă duc și în spate acum. În spate trebuie să fie becuri. În spate cred că avem becuri pe semnalizare și apasă pe frână, cred că avem becuri peste tot. Da, Ia, stai să văd. sunt becuri peste tot în spate. Becuri peste tot. Așa este. Da, Proiector. oricum bine că are în față LED-uri. Da, uite și țeavă reală, frumos arată acolo. Da? Ce motorizare avem, domnule Popa? Avem așa, FB20D Mild Hybrid, care este aproape strong hybrid. Hai să deschidem capota să o... Până oprești tu, eu observ că este montat jos, așa cum ne-a obișnuit acest producător, ceea ce înseamnă că are o dinamică foarte bună. Montat Asta jos că un pic este boxer. în fața punții față. Bine, fiind doar doi cilindri pe fiecare parte. Motorul ăsta există de ceva timp, însă a primit injecție directă și a primit, pe modelul ăsta, și sistemul Mild Hybrid care, fii atent aici, în general sistemele Mild Hybrid, și se omoară câinii pe acolo, în general sistemele Mild Hybrid sunt pe 12 sau pe 48 de volți. Suzuki are un sistem numit Strong Hybrid, care e un Mild Hybrid mai puternic, cu un motor generator tot așa un pic mai puternic, pe 140 de volți. Asta e pe 118 volți. Înțelegi? Deci e un pic mai less strong decât strongul de pe... Dar ce înseamnă asta? Înseamnă că la viteze mici, asemenea lui Suzuki Vitara Strong Hybrid, asta merge puțin pe electric. Foarte, foarte puțin, dar merge. Și asta e mișto. Ai și un pic de regenerare. Așa, în general, și puterea nu e foarte rapidă, fiind motor aspirat, 150 de cai putere, 195 Nm. Motorul electric are 17 cai, 66 Nm. Cutia e una CVT care știu că e plăcută de unii, neplăcută de către alții. Filtrul de ulei tot aici ușor este la boxer și observ că mașina are două baterii de 12 volți. Și nu știu de ce are. Că n-am găsit nicăieri explicația asta. Are Webasto cumva? Pentru că observ o chestie, sunt baterii diferite. Da. Asta e varta și sunt curios. Ar trebui să fie... Deci asta nu e de start-stop, nu e AGM și asta e principala. Da. Asta e principala. Domnule Popa, Da. nu vrei să scăpăm de ploaia asta, că eu nu am păr. Mă afectează puțin. Bine, ok. Are două... Bă, Salutări haterilor mei prezenți la tine pe canal în comentarii. nu știu dacă are, pentru că am văzut bateria Mild Hybrid e în spate, aia de 118 volți. Da.
interesant. Oricum, aceeași admisie, chit că e motor 2.0 și Outback-ul era 2.5, poziționarea este cam la fel. Motorul destul de fiabil și mai multe. Hai să arătăm la interior. Hai în spate. Haide. Poate apuc să vă explic, mai fac eu o completare de ce are două baterii. Bun, hai. Punem asta în spate. Bancheta se trage de aici. Da? Și poți să o ții și așa dacă vrei. Dar ce e interesant este că ea nu coboară. Vezi? Adică, chiar dacă era scaunul acolo, ea n-a coborât pentru că nu trebuie să coboare în caz că ai ceva aici. Deci are un sistem de protecție. Da, să cobor tu, practic. Ce tare! Da, să o cobor eu. Spătarul e reglabil, treci. Stai să vedem. Stai să o pun în altă memorie, că eu am memoria 1, să vedem memoria 2, că asta e pentru o persoană mai înaltă Ține de cameră. decât mine. Observăm că e după stâlp, da? Spațiu e, oricum, și dacă l-ai dat mai în spate. Și un pic cam tare bancheta, dar stai mai sus. Adică vei vedea, știi? Da. Să nu ai rău de Mai mișcare. Vezi peste pasagerii din față. Mișto, îmi place. Chiar dacă Subaru este cred că este cel mai spartan dintre producătorii japonezi, e bine că a păstrat lucrurile astea. Adică nu vrea să fie altceva decât ne-a obișnuit dintotdeauna. Da, ok, nu e capitonat aici, material tare aici, dar moale aici, moale aici, moale aici și tare aici. Adică uite câte materiale și texturi și chestii diferite sunt. Îți face o față de ușă frumoasă, vezi, nefiind totul la fel. Da, interesant. Două plase, exact ca la Outback, o plasă aici, trei plase, trei buzunare. Scaune încălzite, USB-uri, guri de ventilație, mânere, da, peste tot, centuri reglabile pe înălțime. Ia uite, răcire pentru baterie, cum văzurăm și la Hyundai Ioniq cu hibrid ăla de mai devreme. Hai și în față. Și aia e. Du-te în față. Du-te tu. Hai să Ce te uiți la desene animate? Ce e pe telefonul ăla acolo? Nu mă, nu era Formula 1. Bă, te uiți la desene animate. Da mă, pe Digisport mă uit la desene animate. Așa. 1. Începem de aici, da? Suport de ochelar capitonat. Aici front collision off și lane keep assist off. Le-au pus aici. Ca să nu umbli la ele. Ca să nu umbli la ele. Aici, în schimb, ai alte mici butoane. Dăm cu că le arăt eu așa pe scurt. Da? Portbagaj, memorie de portbagaj, oprire de portbagaj, ESP off, claxon off. Un claxon off. Gen alarm off. Da. Știi, să nu mai... Blind spot assist off, eyesight off. Eyesight-ul, da, este de generația a 4-a, a primit camere noi, sistemul eyesight cu camere care te monitorizează și pe tine și afară, lane keep assist și toate cele. Butoanele de acolo le-am arătat. Mi se pare volanul prea încărcat, dacă mă întrebi pe mine așa. Prea E multe. același de la Outback. Uite. Dar parcă sunt prea multe, și în spate, și în față, și pe el. Și... Păi, fii atent, că e o chestie interesantă. Hai să punem contactul, să dăm volumul. La unul încet. Volumul încet. Fii atent. Vezi că avem un ecran acolo? Da. Așa. Și avem toate funcțiile. Pe o dată consum, o dată ceas, o dată push and hold. Da? Un meniu secret, cum s-ar spune. Vezi? Să selectezi șoferul, să te țină minte eyesight-ul că tu ești șoferul. Driver monitoring system, știi? Uite, tot felul de alte chestii. Maintenance, initialize, am observat și are un ecran de foarte bună calitate. Da, surprinzător. Chiar dacă e mic, e bun. Ia, dacă apăsăm pe info, ieșim de acolo. Oricum, fluxul de energie și alte chestii pe care ar trebui să pornim mașina ca să le arătăm. Că e păcat să nu le arătăm. Și uite, își face check. Când se pornește, spune check. Ulei, presiune în anvelope, service, tot. Își face check înainte. Uite, mașina stă de ceva timp, are 1500 de rotații pe minut, relativ înainte avea 2000, când era super rece. Așa, climatizarea o avem tot timpul acolo, deci chiar dacă avem butoane fizice aici, ecranul pentru climatizare este acolo. Dacă umblăm la climatizare, vezi? Se schimbă și sus. Se schimbă și sus. Continuăm cu eyesight, cu unghiul, cu pedala de accelerație, da, cu poziția pe GPS, cu Apple CarPlay și sursa audio, cu consumul, cu ziua, dacă vrei, cu push and hold, aici cu fluxul de energie, aici foarte cu toate sistemele de asistență. Și dacă lasă-l așa. Da, da. Și dacă ți-ai apăsat, te duci aici și ai toate, absolut toate sistemele. Auzi, are cumva și limba română? Nu știu, o să vedem acum. Ar trebui să aibă. Parcă cealaltă a avut. Da? Hai să vedem. Eu dau caut-o pe limba noastră. Asta are Subaru. Înainte n-aveai Subaru pe aia cu ecran mare, care includea toate aceste funcții pe Outback. Te duci la Home, te duci la Settings, te duci la
System Language. Român. Da, așa mă, nea popa, mă. Da. Acolo. Perfect. Ia uite. Reglajul pentru sistemele de asistență. Aici ai unghiurile. Aici ai și am ajuns din nou la aceleași informații. Da, butoanele climatizare sunt aici, sunt cum trebuie. USB aur, 12V și jack. Avem jack. Ceea ce iar e o chestie mișto Și pentru audiofili. da, o chestie interesantă. La varianta de America mai ai un buton aici care scrie phone. Aici nu mai ai phone. Știi? Și dacă aveai phone te ducea în Apple CarPlay. Altă chestie, te duci aici și vrei să te duci în setările audio. Ți-ai apăsat direct și te duce în setările audio. Nu mai stai să mai cauți tu prin meniu când conduci. Nu, ți-ai apăsat direct. Da. Sistemul de infotainment e destul de simpluț, dar e destul de ok. Răspunde rapid, ai toate funcțiile de care ai nevoie. Dacă te duci la phone, te duce automat în CarPlay. Știi, dacă ai CarPlay-ul conectat. Are NFC. Dacă ai NFC, ce faci? Ți iei un telefon, cred că mai degrabă cu Android, îl pui aici și mașina se va conecta Asta prin vreau NFC. să zic și eu. Cu, da. Se conectează. Dispozitivul respectiv nu cred că va face chestiile astea. Ha. Asta a fost unul din motivele pentru care am renunțat la el. La ce? La iPhone? La iPhone. Așa, altă chestie. Te duci aici la view și ai camera, dar vezi? Ai camera acolo, camera laterală. Dacă o dai în marșarier, se aprinde camera de marșarier aici. Și îți rămâne aia acolo. Și îți rămâne aia acolo. Foarte tare chestia asta. Dar uite ce e de foarte bună calitate și cea din oglindă. Uite. Da. Nu e un ecran mare, dar chiar vezi exact ce ai nevoie la roată. Ce se Exact. Și întâmplă sub vezi roată. cât, dacă virezi roata maxim, până unde poți să o virezi. Vezi? Ca să nu dai în bordură. Asta e un detalul interesant. Și aici avem aceleași indicații dinamice. Fii atent. Avem limitator, pilot automat, menținere de bandă, toate alea. Merg foarte bine. Dar pielea de pe volanul e același de pe Outback. Pielea de pe volan mi se pare că era un pic mai bună la Outback. Asta nu e piele. Altă chestie. Da? Oglinda coboară. Dacă te duci, dacă dai pe stânga sau pe dreapta, vezi, nu poți să dezactivezi chestia asta. Stai că am apăsat eu pe geam. Deci doar dacă ridici. Bine, cred că poți să dezactivezi funcția asta de undeva din setările mașinii, dacă e să fie. Așa, ai mod inteligent și sport cum aveai la Outback, dar mai ai și X-Mode, da? Și te duci în Dirt Snow, da? Sau Deep Snow și Mud, știi? Deci Snow și țărână și Deep Snow și nămol. Vezi? Zăpadă mică, zăpadă mare. Și dacă apeși pe el, te duci înapoi în modul normal al mașinii. Mai ai un spațiu de depozitare, uite aici, să pui telefonul. Uite, se vede, da? Pui telefonul, uite, el cilișa. Un telefon mic, evident. O tăviță cu suport de monede, se vede. Subaru Made in Japan. Cotiera e destul de încăpătoare și mai are o priză de 12V aici. Deci mașina asta are 3 prize de... Are și în spate prize de 12V sau are doar USB? Ia vezi. Da, doar USB. Da? Doar USB, deci are 3. Ok, cu tot cu protecție. Cotiera nu se întinde, dar are o funcție interesantă. Fii atent. Unde o pui, acolo rămâne. Vezi? Nu cade. Așa. Altă chestie. Torpedou. E amortizat, nu-i capitonat, dar uite unde ai butonul de reglaj presiune în anvelope. În torpedou. De memorare, adică când... Da. Să-l memorezi. Să memorezi dacă nu știi că e acolo... Da, dacă nu știi că e acolo, îl cauți de... Ciudat pus. Da, uite. Avem LED-uri frumos aici, LED-uri frumos aici. Butoanele, într-adevăr, sunt puse un pic ciudat, da, da. Altă chestie, fii atent aici. Deci, ai lumină la parasolar, dar fii atent aici. Hop, fii atent. Se extinde din parasolar încă un parasolar. Foarte tare. E o funcție destul de drăguță. Ai mânere la toate cele 4 uși. Uși, găină, uși. Și dacă mai mi-aduc aminte ceva, o să revin cu completare un pic mai târziu. Hai, mergem să ne plimbăm cu ea? Da. Hai. Altă chestie, auto vehicle hold-ul ăsta, adică auto hold-ul, se dezactivează de fiecare dată când pornești mașina. Pe de altă parte, scaunele încălzite nu se reactivează de fiecare dată când și rămân pornite. Dar auto hold-ul nu rămâne pornit. Chiar sunt curios de ce e acest lucru. Hai să... Imediat, domnule, pe centuri reglabile pe înălțime, foarte mișto chestie. Am arătat asta. Vreau să resetăm consumul. Deci, fii atent, consumul pe termen lung nu-l vreau să-l resetez. Ăsta e 7.2, consumul pe termen lung.
Și ăsta e consumul urban, îl resetăm acum să facem traseul nostru de test. Și dacă treci la mode aici, vezi... Da, fii atent, asta era să uit de ea, fii atent. Uite-te la moduri. Deci ai picioare, ai dezaburire și picioare, Da. ai cap, ai picioare, Da. dar fii atent, e săgeata mică, da? Da. Pentru că ai și mod cu picioare mari. Ai puțin aer la picioare, mai mult aer la picioare, ca să Și nu-ți toate înghețe trei? picioarele. Toate trei nu. Pe care toate trei? Geam. A, față și dezaburire? Da. Nu ai. Asta e o chestie la foarte multe mașini. Unii o au, unii nu au. Da. Nu știu de ce. Dar uite, au funcția asta cu picioare scurte, vezi? Cu picioare mici, să nu-ți înghețe Păi picioarele, pentru și tine picioare mari. Da. Mari acum că ți-au crescut de când cu pantaloni ești. Și aici este proiectorul în parbriz pentru asistentul de bandă. Deci dacă e verde, dacă e galben înseamnă că depășești banda. Dar sistemul EyeSight. Ăsta este cel făcut de cei de la Subaru și funcționează foarte bine. Să nu mai ții microfonul pe centură. Hai să ne plimbăm pe el. Avem moduri de condus, cum mergi cu el? Deci acum suntem pe normal. Avem normal, sport și evident nămol, țărână și alte... Da, sau pe normal. Așa, ca și senzație, se simte foarte aproape de Outback, dar se simte poziția la volan ceva Ești mai mai înaltă. sus, Da. și în dreapta se simte că stai mai sus. Dar e luminos, un habitatul luminos și cu foarte bună luminat. vizibilitate. Uite, pentru cât de înaltă e mașina, uite cât de joasă e linia geamului. Știi? Da. Este. Și vreau să încercăm o chestie mai încolo, dar să nu uit. Deci avem o cutie CVT care imită schimbare de treaptă. Atunci când mergi tare și te duci, vreau să testez o chestie pe care am descoperit-o și vreau să văd dacă e adevăr de reală sau e falsă. Vezi că era temperatura exterioară 16 grade. Știi? Ce vreau eu în schimb, ieșim de pe consum și să dăm aici, la fluxul de energie. Acum e bateria goală pentru că am stat eu, m-am uitat la Formula 1 cu ea pornită și bateria s-a golit. Și acum motorul pe benzină propulsează mașina și încarcă bateria în același timp. Pe autostradă, de exemplu, nu are niciun efect motorul electric, nu se întâmplă nimic cu bateria decât când iei piciorul de pe accelerație și regenerezi. Dar după ce se încarcă bateria, vreau să mai arătăm și alte chestii. Și în sfârșit pot să intru și eu cu o mașină în apă și să nu-mi fie milă. Chiar asta vreau să zic. Popa, Da, așteaptă să treacă mașina din față. așteptăm. Știi, dacă ai fi un gentleman cu mine, așa, m-aș da uneori jos în situații ca asta și te-aș filma așa cum treci cu ea prin apa aia cu viteză. Și nu vrei? Nu. Bine. Da. Hai, calcă. Dă drumul la ștergătoare înainte. Da, exact cum spuneam. Ce? Diferența între bărbați și copii. Prețul jucărilor. Dar tu știi că nu se simți nimic în volan să-mi tragă, Nu are cum la o mașină ca asta. Asta e făcută pentru așa ceva. o spălară. Pe dedesubt, apropo, noi chiar o spălarăm, adică în timp ce noi mâncam, am lăsat mașina la spălătorie să se spele și ghiși ce, s-a pus ploaia în timp ce noi spălam mașina. Dar măcar e curată. Dar știi ce e interesant? Noi avem mașini din ce în ce mai nepoluante. Așa. Din ce în ce mai multe mașini electrice. Așa. Bă, dar nu se schimbă vremea deloc. Parcă tot mai rău e. N-ai cum. Păi nu vezi? Păi ar dura 100 de ani. 100 de ani durează până facem toți tranzițiile la mașinile nepoluante ca să schimbăm ceva. Și nici atunci. Pentru că mai sunt multe alte moduri de poluare. Asta zic, deci ar trebui să ne axăm puțin și pe contramăsuri cumva. Nu neapărat, bun, mașinile le facem, trecem acum la Euro 7, o să fie mare scandal, ai văzut? Mare, da. Opa, uite, zi splendidă pentru A reparat BMW-ul. BMW-ul. Ori s-a stricat, ori... Se fac reglaje mici. În fine, asta vreau să zic. Hai mai bine să ne ocupăm de contramăsuri, știi? De replantări de păduri, de exemplu. Da. Pentru că noi în România avem fenomenele astea bizare pentru că am tăiat foarte multe păduri din zonele montane. Hai să nu mai aruncăm gunoaie în pădure, hai să mai umplem oceanele de gunoaie. Hai să replantăm, să nu mai defrișăm. Dar avem multe zone aride în care dacă ai băgat niște irigație și niște copaci, exact, ar crește și după aia ai putea să exploatezi lemnul ăla fără să defrișezi pădurile care sunt deja existente. Să nu faci vreo exhibiție cu mașina asta pe... Să nu-i scoți controle, ceva de genul ăla, știi tu ce? Nu. Ei, uite, acum
ea s-a oprit, merge în modul EV, da? Fii atent. Și o să mai arătăm chestia asta mai târziu. Apropo, cât combustibil am economisit eu mergând, da, în 2 zile, uite, trecem pe tripa. Am stat 2 ore cu motorul pornit, cu motorul oprit, am economisit 2 litri de benzină. 1 litru 300. Adică cât vine asta? 10 lei de benzină. Da. La cât ești dezgărcit contează, într-adevăr. Contează? Nu contează, că nu e chiar așa. Nu mă mai faceți gărcit, că nu sunt. Așa. Să strică podul cu noi acum. Ei, și sunt curios după aceea la întoarcere cât putem să mergem cu ea pe electric. Chiar sunt curios. Pe coborâre, cred că nu. Mergem O să ceva. putem să mergem, da. Însă, mare mi-a fost mie surprinderea, cu toate că nu sunt multe sisteme mild hybrid. Cu cât e voltajul mai mic al sistemului mild hybrid, cu atât mergi mai puțin. Deci voltajul, vehicle ahead has moved. Gen, mișcă-te și tu, fraiere. Hai side. Bun. Să nu se bage vreun BMW X ceva. N-are cine să se bage. Ia. Și poți tu să treci, uite, eu dacă vreau pot să mă duc și pe drumul ăla, știi? Să-i depășești pe toți. Ar fi o chestie. Ar fi o chestie. Da, Spune eu zic să nu o faci. Nu, da, că e mai bun pe acolo decât pe aici. Mai e mult mai bun acolo, dar nu vezi că nu e nicio groapă, nici urmă de groapă. Și uite, nu simți nimic. Asta este pe denivelări, la fel ca și Outback-ul. Mașină foarte confortabilă. Subaru știe pentru cine face mașini. De asta sunt așa de populari în America. Uite, da? Asta e mai groapă. Nu ai simțit-o. Talon, balon, gros, tot ce vrei. Jantă mică, cursă lungă a suspensiei și o suspensie bine făcută. Nu adaptivă, nu nimic. Culmea asta, mașina se simte... Uite câta coadă aici. Mașina se simte cel mai bine pe la 80-90 de km pe oră, unde poate să consume și puțin și să te și miști puțin. Da, ia uite-l pe ăsta. Volanul subțire, cu decupaje, padelele sunt apropiate. Chit că nu le vei folosi niciodată. Cutia simulează 7 trepte dacă o treci pe modul manual. Dar asta doar dacă ai nevoie de frâne de motor. Pentru că la CVT chiar este aproape inutil să schimbi treptele. E că dacă vrei. Și o să facem și asta, nu e o problemă. O să le facem pe toate. Da. Anvelopele cred că sunt singurele care duc la subvirare, pentru că mașina în mod normal ar avea o ținută destul de neutră. Să știi că eu de Bridgestone am fost foarte mulțumit. De Bridgestone. De Bridgestone. Mai mulțumit decât de alt producător premium. Da. S-a părut că la Bridgestone e, să zic, o calitate în toate modelele lor și am avut vreo 3 feluri. Spre deosebire de ceilalți care numai la top Rușinică. e totul. Ce mi-arăți? Uite. Merge pe electric. Mild hybrid care merge pe electric. Acum hai să-i dăm pe curbe. Uite. 3000 ceva. Motorul nu e foarte zgomotos. E chiar silențios. Și uite. Na. Ud pe jos și stă. Și nici nu te zguduie, știi? Foarte confortabil. Zic că simți ceva. Nu simți nimica. Vrei să mă sperii în episodul ăsta? Nu vreau să te sperii, dar... Bine. Ți-am spus dacă vrei. Că am înțeles că nu mai sunt așa binevenite reacțiile alea din partea publicului tău. De ce? Păi, domnule, că groapă. Ce groapă, mă? Că nimic. Nimic. Ieri când am luat mașina, am văzut multe modele Subaru, culmea. Bă, oricum, e bine că Subaru și-a păstrat autenticitatea asta adevărată. Deci Subaru este samuraiul lumii auto. El este așa cum a fost dintotdeauna. Spartan, dătător de senzații, o identitate perfectă a lui, inconfundabilă cu nimic altceva și o mecanică bună. Dincolo de partea asta de lucruri moderne de pe ea. Cu EJ-urile, uite, altă, nimic. Cu EJ-urile am avut niște probleme cu motoare, dar astea, FB-urile sunt, FB de la asta vine numele, FB foarte bine, știi? Foarte bune. Da, ok, nu mai sunt alea turbo cu sute de cai putere, cu consum de tank, știi? Nu mai au nimic cu uite, acum merge pe electric. Nu mai au nimic cu cai mulți? Păi, cea mai puternică mașina lor acum e BRZ-ul. Cuțulică, mă. Nu mai au. 169 de cai pe Outback, 150 pe asta și 220 pe... Bine, mai au Subaru Ascent în America, asta e
mâncare de pește. Dar la noi în Europa cam astea sunt. Și o să vină berezeu nou și la noi. Și la noi. Și ce-mi place mie berezeu, Doamne, ce-mi place. Încă visez la unul, să știi. Mergem liniștiți, n-avem niciun stres. Eu am un stres. Ce stres ai tu? În stânga. Copaci? Nu, stânga mea, în mașină aici. Sistemul de tracțiune integrală ăsta ATS, care are ambreiajul ăsta multidisc, care nu e diferențial, e pur și simplu un ambreiaj multidisc care stă parțial cuplat tot timpul, a 60 față 40 spate, ai niște senzori pe la accelerație, pe la direcție, pe la înclinare, senzor pe la motor, pe la pedala de accelerație, senzor care îți monitorizează cam ce cuplu ai avea nevoie. Uite ce... Vreme Atunci... spectaculoasă, să știi. Da. E că sunt un fenomen meteo rar întâlnit. Pădurea lasă umiditate, iar soarele nu știu cum se definește exact, dar e foarte spectaculos. O ceață care nu mai urcă. Da, e o ceață doar la nivelul vegetației. Exact. Uite. 5.000. Dacă e un Matiz în față, adică un Spark. Avem porțiunea aia dreaptă să arătăm. Dar uite, acum e pe electric, da? Fii atent. Suntem pe electric. Bateria se încarcă. Arată acolo. Și acum dacă eu vreau să merg, hai să vedem cât putem să mergem pe electric. Păi n-are rost acum. N-are rost, știu, dar... Uite, gata, a pornit. Asta înseamnă mild hybrid. Mergi puțin, dar măcar mergi, știi? Dar măcar mergi. Și nu este deranjantă cutia. Uite Matizul cum făcut și cana. Cetățenii responsabili în trafic. Iar am pornit și... O văzut, mă. Zi. Vezi că excavatoarele astea aici sunt tot aici, te așteaptă. Hai să luăm. Uite cum ar fi să urci mașinuța asta, da, în cupa de la excavator. Ar merge. Vârvorul de jos. Uite, acum, întoarcerea am făcut-o pe electric. Simți ceva? Pietrișul pentru mașina asta e nisip. A pornit, dacă era urcare, avea nevoie. Bun, hai să trecem un pic pe sport. Uite. Tu ține ceva mai sus. Dacă te înfige în ea, într-adevăr, își cere tributul consumul, dar n-ai ce să faci. Aia e. Interesant. M-am dus cu range 20 la benzinărie, mi-a intrat 43 de litri în ea. Asta a fost 43,0 litri. Și mașina mai avea 5 litri în ea, care e 48. Deci când ai range 0 la asta, mai ai 5 litri în ea. 5 litri de benzină. Dar răspunsul e bun, asta e chestia. Că nu fi ea... poliția ce tare mergea. Se grăbea la eveniment, ceva. Altă chestie. Haionul asta e imens. Faptul că haionul e imens înseamnă că ștergătorul e mare și atunci când ștergi, nu mai ștergi cum e la alte mașini atâta, știi, o mânuță. Ștergi ca lumea, să vezi bine. Ia șterge. Da. Știi? Farurile sunt LED normale, dar sunt și adaptive, cu autoreglaj, adică auto-leveling. N-am avut probleme cu ele, nici cu cele de la Outback. Dar per total, deci te încă pe sport, da? Uite ce răspuns bun ai. Deci cutia răspunde foarte, foarte bine. Foarte bine. Wow, imediat. Știi, chiar dacă e aspirat, adică nu, tocmai pentru că este aspirat și e și mild hybrid. Știi, că n-are turbolag, n-are... Îți e și milă că n-ai un drum mai nasol, știi, să o bagi pe undeva. De adevăr, anvelopele nu sunt all-terrain sau ceva, știi, uite. Și n-are pastilă de kick-down. Că n-are nimica. Mă, că e doar motorul care urlă. Dar uite ce frumos se aude, vezi? Dacă nu pare chinuit la durații mari, știi? Și n-ai treabă cu ea. N-ai treabă, e atât de echilibrată. Ce șans, mă? N-am simțit nimic. Nimic. Are asta pe suspensie. Ha-ha.
Viața dragă, îți place să o mori Îmi așa? place și pedala de frână e bună. Ui! Bă, dar tu nu vezi că nu vrea să plece nicăieri? Nu vrea! Nu vrea, înțelegi? Nu vrea. Doar în cazurile în care intri foarte tare în viraje și supra-soliciți fața la intrare, vezi? Doar acolo. N-a intrat ESP-ul, nu-i nimic. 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 Hai să trecem cu ea pe normal. Trebuia să mă sperii până acum, Foc. Da. Pe inteligent, de fapt. Chiar sunt curios cum va fi Subaru Solterra aia electrică. Știu că seamănă cu Toyota BZ4X, dar chiar sunt curios. Vin cu ea până aici. Da. Uite că vorbeam de tăieri de păduri. De unde crezi că vine tractorul ăla? Din pauza de masă. Sâmbăta. Pe ploaie. Nu, n-ai cum, orice teren ai fi cu asta, n-ai niciun stres, nici... Dar nu știu, efectiv, nu transmite niciun șoc în habitaclu. După aia te întreb de ce se vinde bine în America. Hai, sport, Calco. Calco. pe o cal, dar nu vreau să vină cineva. Nu vreau, mă, nu vreau. E blană. Bă, nimic, ești nebun la cap. Nimic, da, nimic. Deci era blană, înțelegi? Oricum, exact ce știam despre aceste, Uite, blană. despre aceste anvelope. Bă, nimic. Da, dar nu, asta e de la sistemul de tracțiune. Și de Asta la e sistemul anvelope. Și de la anvelope, da. Dar nu mi-a părut deloc ping, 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 ping. Gata, e blană. Și să mai dau o dată. Aici aveam vizibilitate, puteam să o iau mai largă. Uite, blană, asta e blană. Eu sunt în blană acum. Sunt în blană. Nimic! Subaru. Mașină făcută pentru așa ceva. Da. Evident că acum, cât timp am făcut chestia asta, consumul a crescut. Hai, mă, că nu contează acum. Ia uite. E de cele mai rapide SUV-uri pe urcările astea. Și nu are niște anvelope talon mic, Da. roată super mare. Așa. Nu avem pe nimeni în spate, vreau să fac chestia, da? Ce vrei să faci? Deci, iată. Dacă pleci cu ea de pe loc, da? Hai, uite, plană. Deci nu e prea rapid. Dar de ce să ne mințim? Uite, vezi? 5.000, 5.000 jumate, 6.000. Și schimbă treapta, vezi? Aha. Văzuși? Simulează schimbare de treaptă. Ei, dacă faci altceva, hai, încă o dată. Hai să facem o pornire cu brake booster. Nu o să ajungi niciodată șofer la vreo ambasadă ceva. Fii atent. Cu brake boost, da? Am pregătit mașina cu brake boost. Pleacă mult mai bine. Și fii atent aici. 5.000, 5.000 jumate, 6.000 și schimbă. Nu trebuia să schimbe. Trebuia să o rămână acolo. Da, uite, se duce. Mă rog, schimbă. Lasă-mă Simulează aici. că schimbă, da. Deci, doar pe motorul de 2.5 simulează că nu simulează că schimbă, pe când la asta simulează. Da, nu e rapidă, aia e Dar câți cai are? 150. E de 150 de cai pe Da. rapidă, adică cât de rapidă să fie? Da. Deci asta. Cam așa e când pleci cu ea. Te deranjează că e... De mine nu. S-a încărcat și bateria. Și, apropo, deci de la info schimbi acolo și de aici schimbi toate informațiile de în mijlocul pește prăjit. De la... Văzut ce mașină era în parcare pe stângă? Nu, Vezi, nu ai atenție distributivă. nu. O să vezi la întoarcere. Deci, gândiți-vă că am avut consum instant pe urcarea aia când eram în blană 50. Uite ce... Peisaj de... Da. Fii Primăvară, atent. vară, toamnă. Mașina edită mai mașina, da? Fii atent, ți arăt că Nu mai forța așa în casete la nicio mașină. Lasă-o un pic în... știu. Două Un pic, degete, două așa. degete, da. Gata, a schimbat. 10,8 metri pentru o astfel de mașină e imens. E foarte bun. E aproape la fel de bun ca Suzuki Vitara, care are... Știi ce mașini nu întorc aici? Ce? BMW-urile. Da, Ia uite, popa, ce mașină era aici. MX-5. Dar Pentru e tine. frumoasă, da. Mamă, mie îmi plac MX-5-urile astea la nebunie. Culmea, are roți ca lui Dan. Eu și Dan are aceleași jante pe MX-5.
niște jante populare pe el. Bun, deci am avut consum instant de 50 în timp ce urcam și acum vine porțiunea de mers relaxat. Mers liniștit. Ștergătoarele nu se aud. E foarte silențioasă, să știți, se aude doar apa, ploaia Da. pe parbriz. Și ea așa pe ansamblu, în habitatul, nu e zgomot de afară. Merge banda. Cu secundarul merge? Ce vrei, mă? Nu, vreau să văd, mai vericam și eu. Deschide ușa și stai. O deschid. Da. Uite, și dacă merge liniștit, că aici e șmecheria mașinii, merge la 1000 de ture, cam așa. 70-80 liniștit. Asta e că vine unul tare. Ulele. Cu ce Opel e? Nu știu. Ford Kuga. Da, nu poate să facă chestia asta de 3-4 ori. Da. 3 ani, 100.000 de kilometri garanție, o garanție normală, nici prea mare, nici prea mică. Ce mă amuză e că se învârt roțile, deci dacă oprești mașina de acolo, mașina se oprește și fii atent, că am descoperit o chestie. Vezi mașina de pe ecran? Da. E pre-facelift-ul. Au lăsat-o de la pre-facelift, designul, nu l-au mai schimbat. Vezi? Da. E bine, să chestii de finețe, știi? Da, da. Tot aceeași generație. Știi că sunt producători care de facelift-ul la ei cea mai mare e atenție Da. dată pe infotainment. Exact. Știi, că zice lumea, vezi domne, mă, nu sunt motoare turbo, nu sunt motoare diesel, n-are cutie cu convertizor. Bă, dar are un sistem de tracțiune integrală demențial și are suficient Și o mecanică foarte bună. Da. Mecanică foarte bună, trainică, de asta nici nu are. Suspensia. De asta nici nu are sofisticăreli din astea, pentru ca să țină. Da. Lumea nu mai, să zicem că lumea preferă alte modele, da? Pentru că vezi, Doamne, are ecranul mai mare sau are tablou de bord digital sau, știi, pe când ar trebui să se concentreze pe mecanică, pe suspensie, știi? Și tehnologia de pe asta, o fie CVT, dar sunt CVT cu un motiv. Au avut niște lineartronicuri din astea probleme mai de mult, dar astea noi n-am mai auzit de probleme la modelele noi de Subaru CVT lineartronic. Da. Și uite cât de silențioasă e. Păi zi tu mie, un traca diesel pe aici. Există. Dar sunt cu mai mulți cilindri. Și pe mașini mai scump. Da. Preț 44.000 cu vopsea metalizată. Fără rabla. Deci 41.000 în varianta asta. Cu scaune, cu memorie, încălzite, volan încălzit, toate sistemele de asistență, toate sistemele de navigație posibile, mild hybrid și așa mai departe. În configurația asta. Fără piele, fără tram. Și uite, bateria s-a tot încărcat. De când s-a tot încărcat. Vezi că e genul de mașină care pare că merge moale așa și blând. Da. De fapt doar pare. Doar pare, da. Poți să mergi foarte liniștit cu ea, nu zic nu. Doamne ferește să... Păi, liniștit poți să mergi cu toate mașinile, însă nu cu toate mașinile poți să mergi și tare. Da. Și, adică nu vorbim de tare, putere, viteză. Tare în viraje, în reacții, în chestii din astea, în schimbări de... Deci, ai văzut? De trasă. Pe viraj n-a avut niciun moment în care să zici că... Nu subviră, nu supraviră. Exact, nimic. Subaru. Tu îți dai seama cum mergea un VRX original? Da, cu anvelope bune, nu cu ce am avut noi pe ăla. Da. Bateria are 0,57 kWh. E o baterie de mild hybrid normală. Chiar dacă tensiunea nominală e mai mare, știi? Ceea ce permite livrarea unei puteri mai mari și să și miște mașina ori de pe loc, ori din inerție când mergi la viteze constante, știi? La fel ca la Outback, consumul instant este raportat relativ la consumul mediu aici, vezi? Deci tu nu știi cât e consumul mediu decât dacă te duci și intri, dar vezi că aici mergi sub consumul mediu, știi? Poziția la volan e bună. Ce m-a fascinat la Subaru e că n-am găsit comandă pentru suportul lombar. E fix. Cu toate astea, n-ai zice, dar partea asta a așezutului e reglabilă, știi? Asta. Chiar dacă nu e din aia, știi, cu bucată separată, cu element separat. Asta o observ când treci de la o memorie la alta, știi? Cel mai bine. Acum stau și mă întreb. Impreza și Levorg, de ce nu se vând la noi? Impreza hatchback și Levorgul break de la Impreza. De ce? Că ce? Că benzină, că 2.0, că 1.6, că nu trag, că au CVT, că ce? Când au tehnică și mecanică foarte bună. Uite, hai, trecem pe manual și
și simulăm cele 7 trepte. Mi-am dat a întâia frână de motor. Uite ce frână de motor are. Da. Uite ce frână de motor are. What do you want more, Romania? Și da, ok, poate că Subaru nu, știi, nu pune aici 7 ecrane și zice, uite, inovație. Dar oare asta, la asta se rezumă totul? Mie îmi plac butoanele astea mari. Adică eu pot să activez butonul ăsta de aici sau de aici, știi? De oriunde. A, fii atent. Deci uite la Fiatul ăla, dintre la gaz, e căzut semnalizarea și semnalizează sub bară undeva în jos, e căzut becul. Deci îl văzut că venea din față. E incredibil, bă, incredibil. Fii atent, că mi-a aminte o chestie. Vezi, prioritizează confortul termic și acum e pe EV. Dacă am pornit AC-ul, compresorul ar mânca din resurse. De asta era pornită. Și vreau acum, cu clima oprită, până așa, să văd cât putem să mergem pe electric. Și uite, fără climă și fără motorul pornit, ce silențioase. Bine, n-are cum să fie, dar e tractorul ăla diesel de X3 în spatele nostru care se aude. Dar vreau să văd cât putem să mergem pe electric. Acum că am încărcat și bateria. Bună mașiniță. Bună, îmi place. E genul de mașină pe care aș lua-o dacă vreau să iau o mașină să o țin 10-15 ani. Știi cum am făcut cu Toyota. Apăsai pe atare pe accelerație. Aia e. O să încercăm în parcare după aia. Ce? Să mergem pe electric. Unde? În parcare? Uite, a trecut pe electric chiar. Ține așa. O țin așa din mers. Hai, tata, hai. Chiar accelerăm puțin. Uite, merge pe electric acum. Deci a avut nevoie de curent doar ca să plece de pe loc. Așa, uite, creștem viteza. Nu știu care e viteza limită pentru electric. 50, 60. Dar oricum, e bine. Ia, pilot, 40 la oră și o las pe pilot. Sunt curios cât merge pe electric așa. Deci am făcut deja tot podul. Bateria, într-adevăr, fiind mică, se descarcă văzând cu ochii. Bă, merge ceva. Pentru un mild hybrid, altele nu merg deloc. Știi? 40 la oră, 40 la oră. Bun! Deci avem deja 400 de metri. Și nu o să mai vezi, în afară de Suzuki Strong Hybrid, nu o să mai vezi niciun alt mild hybrid care să meargă așa, pe electric. Bă, ești nebun? Bun, și acum trebuie să frânăm, că trebuie să facem stânga. Am frânat, am regenerat puțin. Ăsta e același Megane? Da. De mai devreme. O avea vreo gagică pe aici. Uite, n-am pornit motorul. Lasă așa. Încă n-a pornit motorul. Nici nu va porni. Ne duce până în parcare. Hai, până în parcare. Hai să vedem. A pornit. A pornit? Da, a pornit. Mai avea o treime de baterie și na. Asta a fost 800 de metri de mild hybrid pe electric. În condițiile în care unele full hybrid merg 1 km și ceva. Cu o baterie dublă. Asta e foarte mișto. Și n-a fost bateria încărcată la maxim, mai mergeau. Deci se poate. Dacă vrei, se poate. Uite, am economisit 100 de ml de benzină de când am plecat cu mașina în 6 minute de stat cu ea pe loc. Aștept să treacă Golful. De ce, popa? Păi nu vreau să stropesc. Uite camera, uite, vezi apa? Uite, vezi? Ce tare! Calco. Da, scoate din cameră. Dacă nu, uite, hai! Ce tare! Foarte tare! Uite că merge până la urmă, vezi? Cum a trecut pe electric. Uite mă că merge, mă, ține camera tot timpul pornită. Merge! Și la mașina asta merge chestia asta? Da! Trebuie doar să o convinți, să apeși de 2-3 ori să
să știe ea că vrei să faci asta. Ce tare! Da. Deci asta înseamnă cu o mașină de filmare în drumul în spate. Și acum lateralul. Și acum lateral. Uite ce mișto se vede curba. Ba, dar tu vezi că și asta are refresh rate mare. Da. Și calitate. Are 60 de Hz asta. 60 de frame-uri pe secundă. Ui. Ia uite broasca ta, popa, în parcare. Da. Oprești. Adică arată consumul. Da, e mare, nu mai are rost să... Eu nu cred că e mai mult de 10. Uite presiunea în ea. Vezi, o presiune ok, bine. Da. 11 cu 3. La cât ai omorât-o? Da, consum instant de 50. Goodbye. Și reminder, look in rear seat. Gata, m-am uitat. Altceva? Of, viața mea. Bun. Mulțumim că ați fost alături de noi. Acesta a fost Subaru Forester. Ne-a demonstrat de ce Subaru încă știe să facă mașini și de ce e păcat că nu se cumpără, pentru că din punct de vedere tehnic, mecanic și tehnologic este top, mai ales pe partea asta de sisteme de asistență. Mai ales au și skid plate-uri pe sub ele să nu le zgârii, sunt bune și în off-road, sistemul de tracțiune e și el bun. Deci cam asta e. Mulțumim Mihai Automaster și pe Mihai Popescu, eu sunt Mașini cu Luci Popa. Nu uitați de giveaway-ul nostru, deci trebuie să ne spuneți în comentarii care e clipul preferat al vostru cu mine. Cu mine, de la el de pe canal. Așa, clipul preferat al vostru cu mine, ca să câștigați camera de bord. Ionel Țugui, felicitări, ți-am dat mesaj, răspunde ca să primești premiul camera de bord de la Mio. Gata, v-am pupat! Mai fă o dată. Și încă o dată. Hai, că îmi cade dată mătreața. Hai! Ciao!